Bună ziua, prieteni! Astăzi, 5 iunie, vom citi Acatistul Sfintei Treimi. Împărate al veacurilor și Doamne cel mai înainte de veci, Făcătorule a toată făptura cea văzută și cea nevăzută, Dumnezeule cel slăvit în Sfânta Treime, căruia se închină tot genunchiul, al celor cerești, al celor pământești și a celor de dedesubt. Pentru aceasta și noi, ca cei ce suntem luminați cu sfânta taina botezului, într-un numele Tău cel întreit sfânt, deși nevrednici fiind, îndrăznim a-ți aduce această cântare de laudă, iar Tu, ca Făcătorul, purtătorul de grijă și judecătorul nostru, ia aminte spre glasul rugăciunilor robilor Tăi și nu depărta mila Ta de la noi, pentru ca din adâncul sufletului pururea să strigăm Ție, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea Ta, cea căzută pentru numele Tău, cel Sfânt. Arhanghelii și îngerii, începătoriile și puterile, scaunele și domniile, stând înaintea scaunului slavei Tale, nu pot aslăvi mărimea desăvârșirilor Tale. Heruvimii cei cu ochi mulți și serafimii cei cu câte 6 aripi, acoperindu-și fețele cu frică și cu dragoste, grăiesc unii către alții. Sfânt, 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 Domnul Savaot, iar noi, ca unii ce suntem pământ și țărână, mai lezne ar fi să iubim tăcerea, însă pentru ca să nu ne arătăm nerecunoscători și nemulțumitori pentru atâtea îndurări revărsate asupra noastră, urmând doxologiei celor de sus cu credință și dragoste, zicem unele ca acestea. Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ești înălțimea desăvârșirilor celor nespuse și adâncul tainelor celor neurmate. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce pretutindenea ești și toate le împlinești, Cel ce unul ești, același ieri, astăzi și în tot și în veac. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce pe toate le faci numai cu voia, aducând în ființă pe cei ce nu sunt, ca și cum ar fi, Cel ce cobor până la iad și iarăși ridici. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce pui la încercare inimile și rărunchii oamenilor, Cel ce numeri stelele și tuturor numele dai. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, ale căruia toate căile sunt adevărate și toate judecățile drepte și totodată și dorite. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce răsplătești păcatele părinților asupra fiilor, miluiești și ajuți din neam în neam. Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi, zidirea Ta cea căzută, pentru numele Tău cel Sfânt. Văzându-te pe tine, Isaia, pe scaun înalt și prea înălțat, a zis, O, ticălosul de mine, că om fiind și buze necurate având, am văzut pe Domnul Savaot cu ochii mei, iar când cărbunele cel de foc purtat de înger s-a atins de buzele lui, cu curăție te laudă pe tine, Tatăl, și Fiul și Sfântul Duh, pe unul Dumnezeu. Deci, o prea sfântă treime, arde cu focul dumnezeirii Tale, spinii fără de legilor noastre celor multe, ca să cântăm Ție cu inimă curată. Aleluia! Înțelegerea cea neînțeleasă, căutând să înțeleagă marele între proroci, Moise, a zis, arată-mi mie fața Ta, însuți cunoscute văd pe Tine. Iar Tu ai zis către dânsul, spatele meu vei vedea, dar fața mea nu se va arăta ție, că nu va vedea omul fața mea și să rămână viu. Dar nouă, deși nevrednici fiind, ai binevoită te arăta pe tine în fața unuia născut fiului tău, pentru aceasta cu mulțumire grăim. Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ești dragostea cea cu văpaie arzătoare a serafimilor și înțelepciunea cea pururea luminătoare a heruvimilor.
Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ești împăratul cel mai presus de scaunele cerești și Domnul cel adevărat al domniilor celor mai presus de lume. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ești tăria cea nebiruită a puterilor cerești și a tot puternice, stăpânitorule al stăpâniilor celor înalte. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ești buna vestire, cea plină de bucurie a arhanghelilor și propovăduirea cea fără tăcere a îngerilor. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce începutul la toată începerea începătoriilor celor înțelegătoare și a tuturor puterilor cerești, a tot țitorule al poruncilor. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai nemurire și petreci în lumina cea neapropiată, iar cu aleșii tăi, ca și cu niște prieteni, față către față, vorbești. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea ta cea căzută pentru numele tău, cel sfânt. Cu puterea ta cea nespusă, toate le ții, cu cuvântul înțelepciunii tale cele neurmate, toate le chivernisești și cu duhul gurii tale toate le înviezi și le faci a se bucura. O, cel întrei sori a toate făcătorule, tu ai măsurat cerul cu dreapta și pământul cu palma, care porți și hrănești toată făptura, toate pe numele chem și nu este nimeni care să se poată ascunde de puternicia dreptei și a vederii tale. Pentru aceasta, împreună cu toate puterile cele de sus și de jos, umilință căzând, cântăm ție, aleluia! Având toată zidirea slujitoare poruncii tale, pretutindene arăți urmele proniei și ale desăvârșirilor tale cele neurmate. Pentru aceasta, cele nevăzute ale tale și puterea cea pururea fiitoare și dumnezeirea de pe făpturi, cugetându-le le vedem, pentru care cu mirare și cu bucurie grăim unele ca acestea. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, puternice făcătorule a celor văzute și nevăzute, și chivernisitorule cel cu dragoste îmbelșugată al celor de acum și al celor viitoare. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce din patru stihii a alcătuit făptura și cu patru timpuri a încununat cununa anului. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai poruncit soarelui să lumineze ziua și luna cu stelele să lumineze noaptea. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce scos vânturile din visterii, cel ce îmbraci cerul cu nori și trimis ploaie și rouă spre răcorirea căldurii. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce încingi dealurile cu bucurie și văile cu veselie, cel ce împodobești crinii, țarinii și încununesc câmpiile cu roade. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce trimis hrană puilor de corb și adăpt toate fiarele câmpului și trimiți îndurările tale peste toate lucrurile tale. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea ta cea căzută pentru numele tău, cel sfânt. Vifor având înăuntru eresul cel pierzător de suflete al doilea Iudea, Arie, nebunul, s-a lepădat de tine, Fiul lui Dumnezeu, a fi unul din Sfânta Treime, iar noi, deși pe unii postas al Tatălui, altul al Fiului și altul al Sfântului Duh numim, însă o dumnezeire în Tatăl și în Sfântul Duh deopotrivă puterea de o ființă, slava cu inima și cu buzele mărturisim și cu lumina ce a întreit luminătoare în baia Sfântului Botez, luminați fiind Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, unui Dumnezeu ne închinăm cântând aleluia. Auzind păstorii și învățătorii Sfintei Biserici pe Arie ca o fiară cumplită intrând în turma cea cuvântătoare a lui Hristos și răpind oile de la adevărata mărturisire,
a drept slăvitoare credințe adunându-se în Niceea, la sobor, au mărturisit pe Hristos Dumnezeu, iar nu făptură, și deopotrivă Tatălui, pe Fiul și pe Sfântul Duh cinstindu-i, cu glas ca de tunet au grăit. Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Dumnezeule Părinte și Dumnezeule Fiule și Dumnezeule Duhule Sfinte, unule adevăratul Dumnezeu, iar nu trei Dumnezei. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Părinte nezidit și Fiule nezidit și Duhule Sfinte, unule împreună nezidit, iar nu trei îndeosebi nezidiți. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Părinte, Cel ce ai născut pe Fiul mai înainte de veci, Fiule, Cel ce te-ai născut fără de ani din Tată, Duhule Sfinte, care din veac purcezi de la Părintele, dar nu te naști. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Părinte, care ne-ai chemat pe noi dintr-o neființă, Fiule, Cel care ne-ai răscumpărat pe noi cei căzuți prin crucea ta, Duhule Sfinte, Cel ce sfințești și înviezi pe toți darul tău. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai binevoit a întemeia în Duhul, în sufletul și în trupul nostru, cortul cel cu trei părți, spre a ta sălășuire, și nu l-ai lăsat pe el întru noi până în sfârșit a se strica prin păcat. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai pus semnul ființei tale, cele între ipostaze, peste toate lucrurile tale, în lumea aceasta văzută și în cea nevăzută. Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea ta cea căzută pentru numele tău cel sfânt. Treime cea fără de început și a toate făcătoare, zidindu-ne pe noi după chipul și asemănarea ta, ai poruncit nouă a face cele plăcute înaintea ta, iar noi păcătoși, voia noastră ce area iubind-o, făgăduințele Sfintei Treime a botezului am lepădat și chipul tău l-am întinat. Deci acum iarăși alergăm la tine și ne rugăm, trimite nouă darul tău, scoate-ne pe noi din mâna vrăjmașilor celor văzuți și nevăzuți și ne mântuiește pe noi cu judecățile pe care le știi ca în vecii vecilor să cântăm ție. Aleluia! Văzând înțelegerea care covârșește desăvârșirile tale și nespusele faceri de bine către fiii cei săraci ai lui Adam, Dumnezeule cel întrei ipostase, cel mort cu Duhul se înviază, cel întinat cu știința se curățește și cel pierdut se mântuiește, deci cu minte mulțumitoare, cu inimă mulțumitoare și cu buze de mulțumire zidite de tine, plecând genunchii grăin. Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai hotărât în sfatul tău cel întrei postase, a zidit pe om și în trupul lui cel luat din țărână, suflare de viață din gura ta ai insuflat. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce în fața lui Adam cu chipul și asemănarea ta pe noi, pe toți ne-ai cinstit și bunătăților raiului moștenitor ne-ai făcut. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce cu înțelepciune ne-ai învățat pe noi mai presus decât toate cele văzute și pe toată făptura cea de jos sub picioarele noastre ai supus-o. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ne-ai dăruit nouă pomul vieții spre hrană și cu darul nemuririi ne-ai îmbogățit. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce pe strămoșii noștri, cei care au călcat porunca, nu i-ai părăsit, nici după greșeală, ci într-o nădejde a mântuirii în preajma Edenului i-ai sălășuit. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ne-ai scos și pe noi din pântecele Maicii noastre și cu darul Evangheliei după naștere ne-ai sfințit.
Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi, zidirea ta cea căzută, pentru numele tău cel sfânt. Propovăduitorul dreptății și râvnitorul sfântului tău nume, Ilie, cel prealuminat, chemat fiind de înger, a stat pe muntele Horeb. Deci s-a făcut mai întâi vânt mare și tare, risipind munții, apoi s-a făcut cu tremur mare și foc arzător. Ci nu în acestea te-a văzut pe tine, iar după foc, glas de vânt subțire și acolo te-a văzut. Deci acoperindu-și fața cu veselie și cu frică a grăit, aleluia! Răsărit ai lumina cunoștinței celei cu trei raze strălucitoare a dumnezeirii tale la toată lumea. Gonit ai rătăcirea cea idolească, Dumnezeule cel în trei ipostase și Doamne, iar pe tot neamul omenesc din întunericul cel mare al păgânătății, în lumina cea minunată a Evangheliei, l-ai adus prin care noi, cei luminați, slăvind atotputernica ta pronie, grăim. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeu nostru, cel ce ai pierdut până în sfârșit cu apele potopului toată făptura cea stricată prin păcat și în fața lui Noe ai înnoit tot neamul omenesc. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai despărțit pe părintele credincioșilor, Avraam, din amestecarea limbilor și din seminția lui ai întemeiat adevărata biserică. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai scos pe poporul tău din Egipt, l-ai hrănit pe el cu mană în pustie și l-ai dus în pământul în care curge lapte și miere. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai plinit cu Duhul tău pe proroci și prin trânsii în mijlocul lui Israel ai păzit credința răscumpărătorul cel făgăduit. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai pedepsit pe poporul tău, cel ce greșise prin robia Babilonului, după sfârșitul căreia iarăși ai poruncit a se zidi Ierusalimul. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai arătat pe Macabei statornici până la moarte în credință și învățăturile cele părintești, iar pe biserica cea de sub lege, ca pe o mireasă până la venirea iubitului mire, ai păzit-o întreagă. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea ta cea căzută pentru numele tău cel sfânt. Vrând a arăta mărimea dragostei și a milostivirii tale, celei către neamul omenesc cel căzut, când s-a plinit vremea, ai trimis pe cel unu născut fiul tău, care, născându-se din fecioara, s-a supus legii pentru ca pe cei de sub lege să-i răscumpere, care, petrecând pe pământ ca un om și răscumpărându-ne pe noi prin crucea sa, s-a înălțat la cer, de unde, împlinind făgăduința, a trimis nouă pe preasfântul Duh ca să cântăm toți, aleluia! Minunată în adevăr și nouă minune a arătat minunatule întru cele înalte, Doamne, când, după trimiterea preasfântului Duh printre aleșii ucenici și apostoli, i-ai trimis pe ei la propovăduire în toată lumea ca să vestească numele cel mare al preasfintei treimi și să aducă toate neamurile la ascultarea credinței. Pentru aceasta, minunându-ne de puterea și lucrarea cuvintelor lor, celor insuflate de Dumnezeu, cu bucurie grăim. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai ales pe cele neputincioase de neam slab și nebăgate în seamă ale lumii, ca să rușineze pe cele tari, mărite și înțelepte. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai întărit nenumărate cete de mucenici, ca prin nenumărate chinuri și omoruri să fie pecetluit adevărul Evangheliei și puterea darului lui Hristos. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce prin semnul crucii ai plecat inima marelui Constantin cel întocmai cu apostolii, și prin acela ai pus sfârșit cumplitelor prigonirea asupra creștinilor.
Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce a întărit biserica prin cele șapte soboare a toată lumea, ca și cu șapte stâlpi a purtătorilor de Dumnezeu părinți și de învăluirile eretice, nevătămată ai păzit-o. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai dăruit învățătorilor celor de Dumnezeu înțelepțiți și marilor nevoitori ai bunei cinstiri, ca unor prea luminate stele, pe tăria bisericii a străluci. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai povățuit și pe stăpânitorul împărăției romanilor Constantin la lumina credinței cele adevărate și prin acela ai izbăvit toată lumea de înșelăciunea multei necredințe. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea ta cea căzută pentru numele tău cel sfânt. Străin și minunat la stejarul lui Mamvri, te-a văzut Avraam pe tine, adevăratul Dumnezeu, adică trei bărbați văzând ca și către unul a grăit. Doamne, de am aflat har înaintea ta, nu trece pe robul tău. Deci celor trei, care i s-au arătat în trei fețe, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, iar unuia Dumnezeu într-o ființă, până la pământ s-a închinat, grăind, aleluia. Cu totul pretutindenea ești și totdeauna purtător de grijă pentru toată zidirea ta, nu numai cu tăria nemăsuratei puterii tale, ci și cu bogăția cea tot lucrătoare, iar nouă, precum a zis fiul tău, că și perii capului toți sunt numărați la tine, ca niciunul dintr-înșii să nu cadă fără voia ta. Pentru aceasta, nădăjduim spre pronia ta, cu îndrăzneală și cu dragoste grăim. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai binevoit ca tot neamul omenesc să se împartă în seminții și neamuri și fiecăruia din ele i-ai rânduit locul și timpul viețuirii. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, prin care împărați împărățesc și cei puternici fac dreptate și păzești pe aleșii tăi ca lumina ochiului. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, din care izvorăște înțelepciunea și înțelegerea, toată tăria și puterea, toată sănătatea și frumusețea. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce rânduiești războaie și iarăși le oprești pe ele, Cel ce încununesc cu biruința arma ce poartă dreptate, iar pe cea nedreaptă, chiar în mijlocul biruințelor, mai înainte o hotărăști spre sfărâmare. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce faci semne pe cer și pe pământ, trimiți foc, boli și foamete asupra oamenilor, ca să nu rătăcească ei până în sfârșit din căile tale cele drepte. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce înalți pe cei smeriți pe pământ și îi pui să stea cu domnii poporului tău, iar pe cei mândri îi nimicești ca să nu se afle locul lor. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea ta cea căzută pentru numele tău cel sfânt. Toată firea sus și jos neîncetate slăvește pe tine, Făcătorul cel prea veșnic și Dumnezeu. În cer unii cântă zi și noapte, Sfânt, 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 iar alții cununile lor le pun la picioarele tale, iar noi pe pământ, împreună cu toată făptura, ca cei împodobiți cu chipul slavei tale celei de-o ființă, ție ne rugăm și de la tine așteptăm mare și bogată milă, cântând aleluia. Filozofii cei mult vorbitori, deși mult se ostenesc cu mintea, a ispitit despre taina preasfintei treimi, dar nu pot a înțelege cum este un Dumnezeu de o fire și nenumăratele faceri de bine, cele către noi ale fiecăreia din cele trei dumnezeiești fețe, bine știindu-le, cu credință și cu mulțumire, grăim. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai rânduit cu dreaptă judecata ta
Nu, tuturor, a ne întoarce în pământul din care suntem luați și în ziua învierii, iarăși, a ne scula. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce înainte ai hotărât soarelui, lunii și stelelor să se întunece oarecând, iar pământul și tuturor celor ce sunt pe el cu foc a se lămuri, pentru ca în locul lor să se arate cer nou în care petrece dreptate. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai rânduit ziua în care vor sta înaintea ta la judecată toate semințiile și neamurile, ca să-și ia fiecare plata după faptele sale. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce vei zice drepților în ziua răsplătirii, veniți binecuvântații părintelui meu, de moșteniți împărăția care este gătită vouă de la întemeierea lumii. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, de la care păcătoșii cei care nu s-au pocăit cu frică, atunci vor auzi. Duceți-vă de la mine, blestemaților, în focul cel veșnic care este gătit diavolului și îngerilor lui. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai făgăduit ca biserica ta să o păzești neclintită până la sfârșitul lumii, spre a nu fi ea biruită nici de porțile iadului. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea ta cea căzută pentru numele tău cel sfânt. Vrând să mântuiești lumea, te-ai arătat la râul Iordanului, prea sfântă și dumnezeiască treime. Tatăl în glas din cer mărturisim pe Fiul cel iubit, Fiul în chip omenesc primind botezul de la rob și Duhul Sfânt pogărându-se în chip de porumbel peste cel ce se boteza. Deci, într-un numele lui Dumnezeu, însă în trei fețe, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, ne-am învățat a lumina cu botezul pe tot omul ce vine în lume cântând Aleluia. Împărate prea veșnice, care răsar soarele peste cei buni și peste cei răi, cel ce iubești pe cei drepți și pe cei păcătoși, miluiești, spală-ne curăția noastră cea sufletească și trupească. Binevoiește a face în noi locașul tău, deși nevrednici robi ai tăi suntem. Pierde gândurile cele necurate, șterge faptele cele necuvincioase, îndreaptă limba noastră spre a vorbi cele plăcute înaintea ta, pentru ca, cu inimă și cu buze curate, cu umilință să grăim unele ca acestea. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, despre care ceata apostolilor învederat vorbește și către care soborul prorocilor pururea privește. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, pe care ceata mucenicilor cu dumnezeiască cuvință îl mărturisește și oastea preacuvioșilor numele Tău cel Sfânt îl slăvește. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, pentru care mulțimea pusnicilor neîncetat suspină și de la care nevoințele pusnicese se încununează. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, căruia ierarhii și păstorii bisericii aduc cântare de mulțumire, iar învățătorii lumii, spre a noastră mântuire, spre noi teologisesc. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, primește rugăciunea cea pentru noi și mijlocirea tuturor sfinților, iar mai ales a preasfintei Fecioare, care își întinde mâinile sale spre tine pentru noi. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, îngrădește-ne pe noi cu sfinții tăi îngeri și gonește de la noi duhurile cele rele de sub cer. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi, zidirea ta cea căzută pentru numele tău cel sfânt. Toată cântarea ce se aduce ție nu poate a-ți aduce mulțumirea cuvenită pentru tot și pentru toate, Dumnezeule cel slăvit în treime, căci nu se află nici minte care să poată a se întinde cu cugetul către mulțimea îndurărilor tale, cele asupra noastră.
nici cuvânt care cu vrednicie să le povestească, însă pentru toate cele văzute de noi și care nu, care ni se dau nouă, fie ție, preasfântă treime, mulțumire de la noi, cinstea și slava pe care tu însuți le știi că ar fi vrednice și plăcute de slava ta. Deci noi, închinându-ne ție cu smerenie și cu dragoste, cântăm Aleluia. Luminătorule cel întrei sori, ca un dătător de lumină te-ai arătat în făgăduințele tale nouă, celor ce suntem în întunericul necunoștinței despre soarta noastră cea viitoare. Cu mulțumire însă te mărturisim ca măcar la una din fericirile cele prevestite de unul născut fiul tău să ne învrednicești pe noi, pentru care acum cu umilință și cu dragoste grăim. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai gătit aleșilor tăi bunătățile pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și inima omului nu s-au suit. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, pe care toți cei curați cu inima te vor vedea precum ești și te vor cunoaște precum tu însuți îi cunoști pe ei. Sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, în care toți cei flămânzi și însetați vor afla dreptate, pe sațiul ce niciodată nu se împuținează. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, de la care făcătorii de pace, fii iubiți, se vor chema ca cei ce sunt următori unuia născut fiului tău, cel ce pe toate le-a împăcat. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, în care cei blânzi vor moșteni pământul, iar cei săraci cu Duhul se vor învrednici de împărăția cerului. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce ai făgăduit veșnica plată celor ce miluiesc și nesfârșita bucurie celor ce plâng. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea ta cea căzută pentru numele tău cel sfânt. Prea sfântă treime, dă-ne nouă darul tău cel atotputernic. Primește mărturisirea păcatelor noastre înaintea slavei împărăției tale. Caută la suspinurile noastre. Trimite-ne nouă Duhul umilinței și al îndurărilor, pentru ca să ne învrednicim cu suflet și cu inimă curată, fără de osânda grei către tine pe pământ, precum grăiesc îngerii din cer. Aleluia! Cântând pronia ta cea iubitoare de oameni, te slăvim pe tine toți, treime fără de început. Credem într-unul Dumnezeu Tatăl și Dumnezeu Fiul și Dumnezeu Duhul Sfânt, că pe altul afară de tine, Dumnezeu, nu știm. Către tine cădem și ție ne rugăm zicând, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru. Dă-ne nou ajutor ca să nu ne temem de niciun rău spre apărarea vieții noastre și spre a nu ne înfricoșa de niciun vrăjmaș. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce mântuiești pe păcătoși și cei ce se pocăiesc. Deci mântuiește-ne și pe noi, mult păcătoși. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce înmulțești mila ta tuturor, înmulțește-o și asupra noastră și ne mântuiește pe noi, că neputincioși suntem. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, prelungește-ne nouă tuturor vremea vieții spre a ne pocăi și a nu ne osândi pe noi spre tăiere ca pe smochinul cel neroditor. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, izbăvește-ne pe noi de ispitele ce ne împresoară, de lume, de trup și de diavol și ne hrănește în credință și dragostea cea către tine. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, învrednicește-ne pe noi a te vedea față către față și a intra în cămara ta cea luminoasă la nunta mielului. Sfânt, sfânt, sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi zidirea ta cea căzută pentru numele tău cel sfânt. O prea sfântă de viață făcătoare nedespărțită și a toate făcătoare treime, Părinte și Fiule și Duhule Sfinte, unule adevărul, adevăratul Dumnezeu și făcătorul nostru,
primește această de acum mulțumire a noastră. Trimite-ne nouă darul și puterea din înălțimea Sfântului Tău locaș, ca toate poftele trupești călcându-le să viețuim într-o toată buna cinstire și curăție până la sfârșitul vieții noastre, pururea lăudând preasfânt numele Tău și cântând Aleluia. O preasfântă de viață făcătoare, nedespărțită și a toate făcătoare treime, Părinte și Fiule și Duhule Sfinte, unule, adevăratul Dumnezeu și făcătorul nostru, primește această de acum mulțumirea noastră, trimite-ne nouă darul și puterea din înălțimea Sfântului Tău locaș, ca toate poftele trupești călcându-le, să viețuim într-o toată bună cinstire și curăție până la sfârșitul vieții noastre, pururea lăudând preasfânt numele Tău și cântând Aleluia. O preasfântă de viață făcătoare nedespărțită și a toate făcătoare treime, Părinte și Fiule și Duhule Sfinte, unule, adevăratul Dumnezeu și făcătorul nostru, primește această de acum mulțumirea noastră. Trimite-ne nouă darul și puterea din înălțimea Sfântului Tău locaș, ca toate poftele trupești călcându-le, să viețuim într-o bună, toată bună cinstire și curăție până la sfârșitul vieții noastre, pururea lăudând preasfânt numele Tău și cântând Aleluia. Arhanghelii și îngerii, începătoriile și puterile, scaunele și domniile, stând înaintea scaunului slavei Tale, nu pot aslăvi mărirea desăvârșirilor Tale. Heruvimii cei cu ochi mulți și serafimii cei cu câte 6 aripi, acoperindu-și fețele cu frică și cu dragoste, grăiesc unii către alții: Sfânt, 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 Domnul Savaot! Iar noi, ca unii ce suntem pământ și țărână, mai lezne ar fi să iubim tăcerea. Însă pentru ca să nu ne arătăm nerecunoscători și nemulțumitori pentru atâtea îndurări revărsate asupra noastră, urmând doxologiei celor de sus, cu credință și cu dragoste, zicem unele ca acestea: Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ești înălțimea desăvârșirilor celor nespuse și adâncul tainelor celor neurmate. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce pretutindenea ești și toate le împlinești, Cel ce unul ești, același ieri, astăzi și în veac. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce pe toate le faci numai cu voia, aducând în ființă pe cei ce nu sunt, ca și cum ar fi. Cel ce cobor până la iad și iarăși ridici. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce pui la încercare inimile și rărunchii oamenilor. Cel ce numeri stelele și tuturor numele dai. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, ale căruia toate căile sunt adevărate și toate judecățile drepte și totodată și dorite. Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce răsplătești păcatele părinților asupra fiilor, miluiești și ajuți din neam în neam. Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Zidirea Ta cea căzută pentru numele Tău cel Sfânt, Împărate al veacurilor și Doamne, Cel mai înainte de veci, Făcătorule a toată făptura cea văzută și cea nevăzută, Dumnezeule cel slăvit în Sfânta Treime, căruia se închină tot genunchiul, al celor cerești, al celor pământești și al celor de dedesubt, pentru aceasta și noi, ca cei ce suntem luminați cu Sfânta Taina a Botezului, într-un numele Tău cel întreit sfânt, deși nevrednici fiind, îndrăznim a-ți aduce această cântare de laudă. Iar Tu, ca făcătorul, purtătorul de grijă și judecătorul nostru, ia aminte spre glasul rugăciunii robilor Tăi și nu depărta mila Ta de la noi, pentru ca din adâncul sufletului pururea să strigăm Ție: Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi, zidirea Ta cea căzută, pentru numele Tău cel Sfânt.
Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Doamne ajută, prieteni, să fiți sănătoși și să ne revedem și la altă filmare.